Vă salut! Numele este Vladimir și astăzi vreau să vorbesc despre cele 3 mașini șurubat și găurit de la Parkside, varianta Performance pe 12V. Și anume este vorba de varianta PBSPA 12B2, PBSPA 12C3 și PSBSAP 12A1. Aceste două scule, aceste două mașini șurubat, teoretic au aceleași, adică și practic și teoretic au aceleași specificații. Și anume 35 de Nm, forță la, 460, da, exact aceleași turații. Și anume 35 de Nm și 1750 de turații în viteza a doua, 460 de turații în viteza întâi. Singura diferență între ele ar fi faptul că aceasta are mandrină fixă și aceasta are mandrină detașabilă. Avantajele ar fi că asta cu tot, deci avantajele acestei scule este că cu mandrină este mai ușoară decât aceasta. Este mai ușoară, mai exact cu 32 de grame, și anume aceasta are 914 și asta are 937. Așa cum este acum, cu tot cu mandrină și cu baterie, cum sunt ambele. Fără mandrină însă, această sculă are 777 de grame. Deci așa cum este, are 777 de grame. Cred că este cea mai ușoară sculă de la Parkside. Cred că este și dintre cele mai ușoare scule care există pe piață în momentul de față. Și acum să vorbim de fratele lor mai mare, și anume cea care are și percuție și mai mulți Nm. Aceasta are 45 de Nm și are 1550 de rotații pe minut în schimb, adică are mai puține rotații decât celelalte două, în treapta a doua, și are și percuție. Pe partea de forță, clar are mai mare, dar totodată este și mai puțin compactă. Se poate vedea o diferență destul de mare de dimensiune între cele două și de greutate. Și anume 1200 de grame așa cum este, cu tot cu mandrină, și 975 așa cum este fără mandrină. Eu consider că aceasta este o sculă așa care le face pe toate, dar din punctul meu de vedere asta e preferata mea dintre cele 3 variante, pentru că forță eu zic că are suficientă, percuția mi se pare fără sens la această sculă și greutatea minimă este foarte bună. Ai varianta să lucrezi ca fără mandrină dacă vrei doar să folosești să șurubezi ceva, și dacă ai nevoie de a găuri ceva, burghiu, pui această mandrină. Plus că ai avantajul că poți lucra, dacă folosești un bit mic, poți lucra cu ea fără să dai bitul jos. Eu personal nu prea am lucrat așa, nu-mi place să lucrez cu biți foarte scurți, dar se poate lucra așa. Ok, haideți să vedem între aceste două. Okay. Amândouă sunt în treapta a doua, amândouă sunt încărcate și acumulatorul este cel de 2 amperi. Concret vorbind, s-ar putea să fie o problemă de la baterie, pentru că aceste baterii pe 12V tind să facă chestia asta, să bage scula în protecție. Haideți să vedem, schimbăm bateriile între ele și mai încercăm o dată. Mi-am luat și mânușile ca să nu mă ard de la șuruburi. Cu toate că am schimbat bateriile, se pare că în cazul acesta amândouă ori funcționat, dar tot aceasta au intrat în protecție. Ok, hai să schimb și mâine, să mai facem o modificare. De data asta au mers amândouă la fel. Încă o dată. De data asta a mers un pic mai repede, aici e vorba de 1/2 de milimetru. Clar se vede că sunt la fel de puternice, posibil să fi prins o altă consistență lemn. Șuruburile astea sunt de 5x50. Am vrut să fac și șuruburi mai mici, dar
cred că nu are sens. Ținând cont că astea sunt viteza a doua, hai să zicem că asta poate o mers o idee mai bine. Încercăm să facem comparația cu cea de 45 de Nm. Asta a fost mai rapidă, ținând cont de faptul că are și turație mai mare. Pe asta nu avantajează treaba asta. Probabil la șuruburi mai mari, unde e nevoie de forță mai multă, va fi în asta un avantaj. Iată. Deci din nou se poate vedea că șurubul acesta a intrat mai mult decât acesta. Deci pe partea de viteză, aceasta sau sora ei de tot de 35 de Nm sunt mai rapide decât asta. În viteza a doua. O să trecem niște șuruburi mai mari de 6 ori 120. Am dat jos mandrina de data asta. Tot în viteza a doua, cu aceleași baterii de 2 amperi. Deci asta e tot ce au putut acestea. Hai să schimbăm mâinile să vedem dacă cumva nu. Și hai să vedem dacă din poziția asta cea de 45 Nm poate să le miște. Un pic. Un pic. Bun. Haideți să vedem. Astea sunt cât de cât egale și am să le pun în viteza 1, amândouă. Și haideți să vedem dacă se descurcă. Foarte. Aici nu era pe blocat. Deci asta un pic de tot a fost mai rapidă. Poate nu a fost nici egale, poate nici nu am plecat eu la fel. Deci pot să zic că se comportă cam la fel. În primul rând vreau să văd dacă în viteza a doua această sculă poate să bage șurubul până în capăt, pornind de sus. Nu? Bun. Și acum hai să vedem între acestea două. În viteza 1. Scăpat. De asemenea, și în acest caz, în viteza 1, este mai rapidă asta, are 460 de rotații pe minut și asta are 450 de rotații pe minut. Cu toate astea, diferența fiind foarte mică, nu înțeleg exact de ce, se pare că tot e mai rapidă aceasta. Acum haideți să vedem cu acumulatorul de 4 amperi în viteza a doua. Ok. Iată între aceste două, în viteza a doua, ambele, acumulatorii încărcați amândoi. Atâta s-a putut. Haideți să vedem. Punem în viteza 1. Încercăm să le aducem la același nivel. Cam așa. Asta a fost o idee mai rapidă, dar clar că între aceste două scule nu e o diferență clară de putere. Deci, după specificații și în realitate se pare că e tot la fel. Sunt prea mici diferențele ca să consider că există o diferență. Bun. Și acum să trecem la scula mai puternică de 45 de Nm cu acumulatorul de 4 amperi. Bun. Deci viteza a doua. Viteza a doua. Ambele n-au putut să bage șurubul până în capăt. Se vede clar că cea mai puternică a reușit să îl bage mai mult, cea de 45 de Nm. Da? Tot în viteza a doua se pare că a reușit să-l bage până în capăt. Cam așa. Strict pentru curiozitatea mea, o să pun acumulatorul de 5 amperi
Și o să fac o comparație între cea de 30 Nm cu 5 amperi și de cea de 40 Nm cu 4 amperi. Deci asta rămâne cu 4 amperi. Viteza a doua, ambele. Încărcată, încărcată. Da, nici cu 5 amperi se pare că nu a reușit să face mai mult. Clar, aceeași diferență a rămas între cea de 5 amperi și între cea de 45 Nm și cea de 35 Nm. Să fac până în capăt, ca să se vadă că nu am nimic băgat pe sub. Și am să mai fac o probă. În treapta 1 ambele, cea de 35 Nm cu cea de 45 de Nm. Ambii acumulatori sunt încărcați. Of, era. Deci, ambele în treapta 1, încărcate, 4 amperi. Din nou, în treapta 1, aceasta este mai puternică. Adică este mai rapidă, nu mai puternică. Deci, după cum am spus și înainte de final, aceasta este preferata mea. Pentru diferența nesemnificativă din punctul meu de vedere de forță între asta și cea de 45 de Nm, pentru faptul că e mai compactă, mai ușoară, o prefer pe asta fără să stau pe gânduri. Singurul plus la acea sculă din punct de vedere este percuția, care numai dacă vrei să ai o singură sculă cu tine, și atunci zicem că prezintă un avantaj scula aia. În rest, nu văd niciun motiv pentru care ai alege cea de 45 Nm fiind atât de mare, pentru că este mare pentru o sculă de 12 V și se simte mare. Adică când o iei în mână așa, o simți că e mare și că e grea și nu semnificativ mai grea. Deja la 1200 de grame ajungi la greutatea unui impact de 20 de volți, care este mai puternic, mai compact și nu prea văd rostul acestei scule. Da, poți să dai jos mandrina și atunci ai în jur de 1 kg, sub 1 kg, 900, nu mai știu cât, dar da, eu consider că n-aș alege scula asta aproape în nicio situație. Acesta este materialul meu pentru voi. Dacă doriți să mă urmăriți în continuare, puteți da un subscribe și clopoțelul pentru a fi notificați când postez ceva nou. O zi bună, la revedere!